Cum poți să scapi rapid de oboseală oculară? Sunt câteva sfaturi, într-adevăr, care sunt de foarte mare ajutor. În primul rând, pauzele o să ne ajute foarte mult. Sunt câteva reguli, dar una cea mai des întâlnită este cea care se numește 20-20-20. Înseamnă că la fiecare 20 de minute trebuie să fac o pauză pentru timp de 20 de secunde să mă uit undeva în depărtare, la 20 de pași. Ce se întâmplă în aceste momente? La apropiere, când ne uităm la ecrane, ochiul se încordează foarte tare. În momentul în care schimbăm privirea la distanță, ochiul se relaxează, mușchiul ochiului cristalinul, tot sistemul de acomodație este foarte relaxat și odihnit. În al doilea rând, intervine și clipitul. În momentul în care stăm foarte mult în fața ecranelor, uităm să clipim și ochiul începe să aibă mai multe simptome de uscăciune oculară, ochii se înroșesc, putem să avem senzație de nisip în ochi, de corp străin. În momentul în care schimbăm privire și nu mai suntem concentrați în fața ecranelor, clipitul care revine o să umezească suprafața oculară și ochiul o să se simtă mult mai confortabil. Totodată, recomandăm întotdeauna lacrimi artificiale. Eu recomand să le aveți în fața ecranelor. Ori de câte ori vedeți un flacon de lacrimi artificiale lângă dumneavoastră, este bine să vă hidratați ochiul.